Sunt Marlen, fiica Oanei de Asăvări Urbane, iar astăzi vom face împreună supă clară de vită. Are o culoare superbă, miros și un gust pe măsură. Este limpede și așa este ea, fără să mai facem noi nimic. Noi am făcut-o cu găluște, puteți face și cu tăieței, cu zdrențe, cu toate. Avem și niște rasol în ea, cât ne-a mai rămas, pentru că din rasol și din legume am folosit la salată băf. Am aici așa niște rondele mici de morcovi. Așa că haideți să vedem cum putem face această supă mai rapid decât în mod normal, folosind oala sub presiune. Și să aveți și voi o supă faină de duminică. Pentru supa limpede de vită avem nevoie de vită. Avem aici 1,5 kg pentru că vom face din ce va rămâne, vom mânca și rasolul, vom folosi carnea și la salată băf. Avem aici pulpă de vită, avem oase ca pentru osobuco. Rondele de gambă cu os cu măduvă, bă, e senzațional. Și genunchi. Aia e șmecheria. Arată bucata aia un pic. E articulația aia cu sinovialele, cu tot, cu cartilaje, care dă un gust. Corpulență supei stocului, că ies toate gelatinele din ea. Aici avem zarzavaturile necesare, avem niște morcovi, aici avem 6, țelină, păstârnac, pătrunjel, o ceapă pe care o vom pune pentru culoare întreagă, fără, o spălăm evident în jos. E spălată deja, dar ținem cojița, că așa da. am învățat noi de la străbunica buia, că îi dă culoare frumoasă supei. Piper boabe și sare și evident apă. Iar tot ce vom face noi aici vom pune într-o cuptă de 8 litri. De 8 litri, da. În general echivalăm cantitatea de carne cu cea de zarzavat. Acum, dacă avem 1,5 kg de carne, cam 1,5 kg de zarzavat ar trebui. Dacă este supra foarte concentrată, acum, eu am o cuptă nouă, asta, o oală sub presiune de 8 litri. Dacă lucrați în una de 9 sau de 10, intră mai mult lichid și atunci supa nu o să fie așa concentrată, dar vedem cum mai diluăm pe parcurs după ce scurgem. Da. Hai să trecem la treabă. Și ca să vedeți cât de repede se face. Lucrăm 5 minute. Da. Și restul își face treaba singură oala. Punem tot. Carnetul. Carnea, legumele, condimentele. Până mă turnăm apă rece. Și ce mai încape. Carne faină. Așa. Întregi le punem. Legumele întregi. Exact cum sunt, vezi? Mie de-aia îmi place, pe lângă faptul că e supa noastră preferată și așa se mănâncă în tot Ardealul și Banatul, supa limpede de vită și după aia rindfleisch, ăla fiind rasolul din ea. Băi, nu stai să le toci ca la ciorbă toate măruntele. Și ceapa, așa o puneți. Bagă și țelina frunza, piperul. Ia pe aici. Pune și 2 lingurițe jumătate de sare. Sare o putem ne completa și după ce străcurăm supa și jumate. Și jumate. Și acum ți-am pregătit acolo apă rece, până la vreo 3 degete sub buza oalei sub presiune. Și acum lumea se întreabă, de ce nu facem o oală clasică? Pentru că n-am chef să stau 4-5 ore lângă ea să o fierb la foc mic. Mama și bunica foloseau cupte din 1968, aduse din Ungaria și întotdeauna au făcut supele în ele, și de pui și de astea. Îți mai trebuie apă, așa? Da. Nu foarte multă. O să fiți surprinși de cât de ușor se face și cât de repede. În cuptă și, culmea, iese și limpede mai de pune. Pune tot ce ai acolo. Așa. Și acum punem capacul. Așa. S-a închis. E ok acolo, nu trebuie să umbli, la valvă și o punem la fiert. La început îi dăm căldură, în treaptă medie în cazul plitelor. Din momentul în care începe să fâsâie, semn că a intrat în regim de fierbere, cronometrăm 60 de minute, deci nu de acum, de când ajunge la fierbere. Da. Și tot atunci îi reducem la minimum căldura sau focul sau ce-i sub ea. Haideți să vedem cum a ieșit supa limpede de vită după 60 de minute de fierbere efective. Și apoi cronometrată în momentul în care a început să fâsâie oala. Așa, și ce am făcut după aia? Am lăsat-o 30 de minute așa cum e, nu am deschis-o nimic. I-am stins focul și am lăsat-o în pace 30 de minute. Da. Și acum, cu grijă, dacă are, nu că nu mai are fâs, și o deschidem. Și să vedem, e limpede? Da. Eu nu o văd de aici, dar știu cum iese ca cristal. Da. Mit demontat. Deci supa limpede de vită este extraordinar de grumioasă, de pui iese așa. În oală sub presiune, într-o oră gătită, nu 4 ore în oală clasică. Bine să bag cana în ea. Și ce n-am făcut, bineînțeles? N-am aruncat prima apă, care aruncă
Supa la canal. Nu. Că-s proteină și la canal, deci... N-au nimic și uite că n-are nici spumă, are un pic acolo lipită pe cuptă. Da. Acum scoatem... Și acum ce Legumele. facem? Că noi o să vrem să sortăm în primul rând tot ce e în ea. Da. Nu o să folosim tijele de țelină, dar rădăcina, da, că aia e bună. Scoatem tot ce e în ea și o strecurăm ca să scăpăm de micile fragmente de spumă, os, piper și alte. Uite, nici ceapa nu ținem. Exact. Și din legume și din carne putem face odată clasicul Rindfleisch, cum se zice în Banat, adică rasolul de vită, pe care să-l mâncăm separat de supă, sau salată bœuf. Și noi am optat pentru a doua variantă de data asta. Așa că scurgem tot, lăsăm la răcorit, dezosăm, aruncăm ce nu ne trebuie și strecurăm supa. Am găsit. Măduvă! Măduvă. Uite acolo pita, pune-o direct. Ca asta acum fierbinte, bun de mâncat. Poate o găsim și pe... Erau vreo două, trei care Două. trebuie să plutească pe acolo, să vedem, poate au rămas în os, alea din osobuco, cum ar fi. Carnea acum e super, asta e pulpa, bucata mare. Uai, ce faine ce de la e, cu țesut conjunctiv de la în toate direcțiile, merg fibrele musculare și Cum se desface. Uite, exact, no, ăsta e rasol bine fiert, uite acolo. Ce culoare O atingi faină și- are. hai, Oh, superbă. măduvă. Pe pâine cu ea. Fiecare are câte una. Tutuc, un pic de piper, Și un sare. pic de sare și mâncăm cu pasiune măduva. Bun, am scos tot ce era de scos din supă și ca să vedeți, uitați ce fain sunt morcovii, mai ales că se vor mai și întări încă un pic la loc. Tu se întăresc După la răcire. frigider să fac tași, albitura Da. aia dă prin aia că de-abia îl tai. Deci să nu credeți Da. că pentru băf sunt prea moi. Cum trebuie, o să vedeți Chiar când se perfecte. răcesc. Perfect le tăiem cu bulețe. Nu vreau să mănânc băf al dente. Da. O să recuperăm tot ce se scurge prin strecurătoare în casronul de inox, punem înapoi și acum mai tragem rapid o strecurare Da. în altă oală. Am pus o sită peste o oală în care știm că va încăpea supa, iar acum haideți să o strecurăm. Dă-i, că totul va rămâne în sită. De piper și alte chestii. Cât ai sita acolo, scurgem și zeama de sub... De sub legume. Da, Aici au rămas boabele de piper și Exact. alte bucățele. muto dincolo. Așa. Acum lăsăm supa la răcit rapid, fără capac. Pe urmă o dăm la frigider și dacă dorim să o degresăm când e rece, tu știi cum se face deasupra grăsimea? Da, se face... Strat de untură compactă și o poți da jos Da. a doua zi cu lingura. Dar acum o lăsăm la răcorit. Și la fel și legumele și zarzavaturile. Scosă de la frigider. Uitați aici, e o răcitură imensă Exact. Și uite ce fain s-a adunat Da. grăsimea. deasupra. Și putem acum să o degresăm. Ai spatulă, acum cât e rece, efectiv o Da, că e culegi. mai simplu. Da. Culegi, dar nu tot, că ne place să aibă și un pic de grăsime, niște opuri Da. de grăsime. Mergi frumos deasupra și iei bucățile. Da, încerc să nu prind supa care și ea e gelatinoasă, mulțumită oaselor. Uitați aici. Asta e osul ăla de mochi în genunchiul de vită, care face minuni. Se vede cum curge gelatina prin Da. spatulă pe dedesubt. Mhm. Asta e supă de vită adevărată, așa se face la noi în familie. După aceea, când se încălzește, ajunge la normal. Acum probabil că lumea se întreabă ce cu morcovia aia, pentru ne-am folosit toate zarzavaturile din ea, mai puțin ceapa și frunza de țelină, Da, și frunza de alea țelină. le-am aruncat, dar pe restul, rădăcinile de pătrunjel, păstărnac, țelină și morcov, le-am folosit la salata bœuf și carne. Am lăsat foarte puțină carne în ea, cred că mai ai 2 bucățele pe acolo, să nu fie chiar fără carne. Și acum vom fierbe alte legume, adică zarzavaturi și anume morcovi feliați foarte fin. Așa că punem supa la fiert, o încălzim și o să-i facem și găluște. Bun. Da, dar pentru asta trebuie să punem morcovinia acum, ăștia cruți, care o să fiarbă foarte repede Da. și dai drumul la Uite, plită și așteptăm să clocotească. e și o gelatină? Așa în gelatină de legume. Plutez la suprafață. Womp. Power. Și facem compoziția de găluște. Găluște. Revenim. Acum, pentru a face găluște de griș super pufoase, în primul rând, deci avem nevoie de ouă și de griș și de un pic de sare. Ce e special la această rețetă este că va trebui să cântărim ouăle cu tot cu coajă, iar pe cât avem, Facem tara facem tara să fie recipientului, la da. 0
Și dacă avem, uite acum 66, Cam cât? 131 131 de grame. Atunci Perfect. ne vor trebui 131 de grame de griș. De griș. Cred că putem începe. Noi am fost primele Da. care am găsit formula asta și am publicat rețeta prin 2015 și mi-a zis că a fost copiată la greu de toată lumea, dar fără să mai ofere credit. Nu. Na. Așa Putem, că să după fie de ce sănătoși. 131, ține Da. minte, luăm ouăle, le spargem în bol, ouă întregi facem, dacă toată Mai fi asta de să spus că grișul ar trebui să fie mai granulat, cu granulație mare, nu foarte fin. Noi aici avem un griș destul de fin. Cu cât e mai mare granulația grișului, cu atât e mai pufoasă asta. Sarea nu se pune de la început în ouă. De ce? Pentru că le lichefiază. Da. Așa că batere momentan cu furculița, ca pe o omletă. Nu trebuie separate, că sunt rețete care prevăd baterea albușurilor, spumă, nu-i nevoie. La rețeta asta merge foarte bine treaba așa. Și acum te oprești, pui grișul sus pe... Hai să-l cântărim, ca să nu trebuiască să tot faci tare. Îți mai dau un castron și să ai direct 131 de grame de griș și cel mai bine. Că după aia va trebui să-l pui treptat. De aici hai să vedem. Atunci știi că pe ăla trebuie să-l folosești. 133. Bun, e foarte bine. Pui câte o lingură, bați ouăle bine, mai departe să-l omogenizezi. Hai să Acum, începem așa. dai. Nu, și începe să bați. Când vezi că s-a omogenizat, continui. Și când ai pus jumate din griș, atunci pui și sare. Bun, continuă cu grișul. Și tot așa. După următoarea lingură pui sarea. Bate, bate. Mai învârte farfuria să fie bine de tot cuprins totul. Și În încă una. găluștele astea nu se pune niciun fel de grăsime, nu unt, nu untură, nimic. Ele fierb într-o supă grasă, văzut. Exact. Și veți vedea Acum că poți să pui și sare. Două prafuri bune, că avem două. Bun. Am și supa e sărată, că o să le fierbem direct în supă. Era se îngroașă. Se îngroașă gluma. Rețeta asta nu poate fi dată în linguri, pentru că lingurile au capacități diferite. Noi avem un articol despre măsurarea cu lingura, unde vă demonstrăm că e o ratare totală. Sunt linguri de 10 grame, de 15, de 25, așa mai departe. Trebuie cântar. Cântarele sunt ieftine, Da. cântare electronice se găsesc oriunde, în magazine de menaj și în supermarketuri și avem nevoie de ele mai ales la patiserie. Pui restul de griș acum și că deja lăsăm s-au- deoparte să stea un pic, să se odihnească vreo 10-15 minute. Pune-l pe tot acum. Trecem așa un pic. Da, s-a îngroșat, s-a S-a îngroșat îngroșat bine bine. de tot. Totuși, să... Și ce, pe Fie margini. grișul uscat, da, e foarte bine. L-amesteci bine, îl nivelezi pe urmă, Scoatem cocoloașele, scoatem cocoloașele, îl desfacem. mai dăm o Și tură, lăsăm două și să stea, gata. să se umfle. Că în răstimpul ăsta de răgaz de 10, 12, 15 minute, grișul ăla începe să se umfle și își trage din umiditatea din jur. Lasă furculița în el acolo, că mai amesteci. Așa, Din când în când. Revenim. Și revenim. Între timp, pentru că, cum am spus și mai devreme, noi o să dorim să mai avem supa de vită și niște morcovi și niște carne pe lângă găluște, am scos din oala principală într-o altă oală o cantitate satisfăcătoare în care să putem fierbe separat găluștele, Exact. ca mai apoi să le reunim, pentru că altfel este o șansă destul de mare să se lipească găluștele de morcov, că de acum carne. tăiați sau- rondele, că dacă ăia morcovi de supă lăsați întregi, n-au nimic, știi? Da, dar acum acum sunt noi rondele am și făcut mici. artificiul ăsta și preferăm să avem o oală de supă clară și Așa că- morcovii să fie da. fierți. Revenim. Revenim. Supa fierbe au trecut între necesare pentru griș ca să se umfle și toate cele. Avem o lingură, băgăm un pic în supă, luăm pe marginea vasului, tragem și dăm drumul. Și ne mișcăm repede cu ele ca să aibă totuși timp similar de fierbere. Și cam un sfert de lingură, nici atât. Ca să fim mai eficienți, am luat bolul mai aproape și, cum am spus, trebuie să ne mișcăm foarte repede. Și acum setăm cronometrul la 10 minute, minute. că deja suntem aproape de final cu compoziția
și le lăsăm așa 10 minute să fiarbă În moală. în moală, după care acoperim cu un capac, stingem focul și le mai lăsăm 10 minute să se umfle în abur. Și o să urmărești când încep să apară bulele, semn că fierbe totul, că acum a scăzut temperatura supei, atunci mai reducem focul. Bun. Și le lăsăm în truda lor 10 minute la fiert. Exact. Au trecut cele 10 minute, și că oprim și le acoperim și le mai lăsăm încă o dată 10 minute În abur. nemișcate acolo. Și revenim. Și am terminat și cu supa limpede de vită. Avem aici, miroase extraordinar. Este are o culoare superbă. Avem aici pregătit un bol, tacâm și pătrunjel tocat. Și că haideți să punem un pic aici în bol. Asta e preferata ta. Îți pui acolo și cu cărnița. Acum foarte multă carne n-avem pentru că am folosit-o la salata băf. Primul polonic, avem și niște căste Ce bunătate, morcov. ce culoare superbă are. Asta e supa de vită, te pune pe picioare din orice stare de oboseală, de boală, de tot. Prins și cu Cu carne, faină. carne și cu găluște. Și găluște, da. Tura asta am făcut-o cu găluște, puteți face și cu tăieței, dacă vreți. Ne punem Link-ul vi-l las în descriere cu găluștele de gris. Morcovia rondele tăiați fin și fierți ulterior. Am prins aici 2. E foarte bine. Așa. Și un pic de pătrunjel. Și avem Buion. Da. Asta este bulion, că de acolo vine cuvântul buion, fiertură, supă clară de vită, cum trebuie. No, gustă și zi. Ia să vedem. Nu te arzi. Da, e un pic fierbinte, vai, ce bune. Și ați văzut cum era în stare rece, era gelatina, era ca o piștie. De seama ce colagen și proteine bune sunt ea. Da, este plină de proteine și foarte sănătoasă. Dacă sunteți răciți, asta. Da, și supa de pui, dar asta e... E zupa noastră de duminică, e de 10 ori mai faină decât aia de pui. Poate aia de rață o mai bate. Pe aia de... Așa e topul, vită, rață, gâscă, pe urmă pui. Aici avem și niște la sol fine. Super. Și nu uitați să vă abonați, să dați like, share, să ne dați în comentarii, să ne spuneți dacă v-a plăcut această supă, nu are ce să nu vă placă, este o supă extraordinară. Și cu ce vă place să mâncați? Cu găluște, cu tăieței, Nu știu, cu uite, drențe, fiecare face cu tot felul de chestii. preferință Chiar sunt personală. curioși. Și noi mai facem mai variat din când în când. Așa că să ne revedem cu bine la următoarea rețetă. Ciao!